În cea de-a doua vizită la Beirut, în mai puțin de o lună de la devastatoarea deflagrație, președintele francez Emmanuel Macron a anunțat că toate forțele politice libaneze s-au angajat să formeze un guvern în termen de 15 zile. Declarația liderului de la Palatul Elysee a fost făcută într-o conferință de presă și survine după ce acesta a purtat o serie de discuții cu principalii lideri politici. Cu puțin timp înainte, președintele francez îi avertizase pe politicienii libanezi că riscă sancțiuni dacă nu își vor reorienta țara în următorul trimestru. Et après, vous le savez très bien, les mécanismes de sanction peuvent s'activer aussi quand on a des activités extralégales qui peuvent être de type militaire ou terroriste, de type financière ou autre. Mais ça n'est donc pas une carte blanche qui est donnée aujourd'hui ou un chèque en blanc. Bien au contraire. C'est une fois encore une exigence avec un rendez-vous dans 6 à 8 semaines qui permet de prendre en compte ces 15 jours au plus de constitution d'un gouvernement et ces 4 semaines d'un gouvernement actif, et donc déjà des premières échéances. J'ai noté que plusieurs formations politiques étaient prêtes à faire beaucoup plus. J'étais heureux de voir tant d'enthousiasme. Je n'ai pas voulu le réfréner, mais j'ai déjà souhaité que ce qui est le cœur de l'accord de tous soit fait, car c'est bien souvent ce qui a été reculé, reporté, étouffé depuis des décennies. Emmanuel Macron a adăugat că guvernul va reuni personalități competente și va fi format ca un colectiv independent care va avea sprijinul tuturor formațiunilor politice. Noul prim-ministru libanez Mustafa Adib, numit luni cu câteva ore înainte de sosirea președintelui francez, urmează să înceapă miercuri consultările parlamentare pentru formarea echipei sale. Emmanuel Macron a reamintit că media din ultimii ani pentru formarea guvernelor în Liban este între 5 și 11 luni, din cauza divergențelor politice. Șeful statului francez a dat asigurări că Adib, un ambasador relativ necunoscut până atunci, are la nivel politic un sprijin masiv al forțelor politice, chiar dacă acesta nu este unanim. Vizita lui Macron la Beirut a avut loc însă și pe fondul aniversării a 100 de ani de la crearea la 1 septembrie 1920 a statului libanez, în condițiile în care dispărea Imperiul Otoman, iar Franța devenea putere protectoare regională. Macron a marcat centenarul Libanului plantând un cedru, simbolul național, care apare zugrăvit și pe drapelul acestei țări asiatice. Potrivit unui comunicat al Palatului Elysee, puietul de cedru plantat de președinte într-o rezervație forestieră din munții de la nord de Beirut exprimă speranța în viitorul țării. Forțele aeriene franceze au marcat evenimentul survolând regiunea și lansând dâre de fum roșu, alb și verde, culorile naționale ale Libanului. În aceeași zi însă, câteva sute de libanezi au mărșăluit pe străzile Beirutului pentru a protesta împotriva cooperării lui Macron cu liderii lor considerați corupți. Înarmați cu drapele libaneze și scandând sloganuri împotriva unei clase conducătoare corupte și unui sistem confesional clientelă, contestatarii mobilizați la apelul unei coaliții de grupuri ale mișcării de protest au făcut apel la construirea unui nou Liban bazat pe un stat laic și modern. Începută pașnic, manifestația a degenerat în cursul serii în ciocniri cu poliția. Participanții au aruncat cu pietre în forțele de ordine, iar acestea au răspuns cu gaze lacrimogene. Confruntările s-au soldat cu 22 de răniți, dintre care unul a fost spitalizat.